Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 15 noiembrie, aici la UFX Markets. Bursa de valori din SUA a închis în roșu din cauza îngrijorărilor privind prăpastia fiscală cu care economia americană s-ar putea să se confrunte la începutul lui 2013. Problemele de securitate din Orientul Mijlociu au dus la scăderea indicilor. S&P a scăzut cu 1,27%, Nasdaq cu 1,43% și Dow Jones cu 1,41%. Cât timp S&P se tranzacționează sub nivelul de rezistență 2370, tendința sa rămâne bearish. Nasdaq rămâne de asemenea bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de $2550. În cazul Dow Jones, dacă limita de 12.500 este străpunsă, s-ar putea atinge nivelul de suport de 12.400. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor după datele economice dezamăgitoare din SUA. În timpul FOMC s-a anunțat faptul că Banca Centrală ar putea prelungi cumpărarea de obligațiuni anul viitor după ce expiră operațiunea de înlocuire a obligațiunilor pe termen scurt cu cele pe termen lung de către Fed. Astăzi, Core CPI este estimat la 0,1%, Unemployment Claims sare la 372K și Philly Fed Manufacturing la 1,1%. Pe piața mărfurilor, aurul a închis aproape fără modificări, la $1.727 per uncie. Tendința metalului prețios rămâne bullish, cât timp tranzacționarea se face peste nivelul de suport de $1.710. Țițeiul a crescut cu 1,16%, închizând la $86,4, din cauza faptului că investitorii se tem de situația din Gaza. Cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 86,4, se estimează că țițeiul va continua să crească înspre 87,7. Euro s-a apreciat ușor față de dolar, în pofida grevelor din sudul Europei împotriva creșterii taxelor. Producția industrială se situează la doar minus 2,5%, euro-dolar va rămâne bearish și întoarcerea de pe banda Bollinger superioară ar putea duce perechea înspre 1,2660. Euro ultima valoare 1,2730. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după ce guvernatorul Băncii Angliei și-a exprimat îngrijorările privind încetinirea creșterii economice. Clement Count Chain se situează la doar 10,1K față de valoarea anterioară de 0,8K. Lira-dolar este bearish, cât timp perechea își menține nivelul de rezistență la 1,59. Lira sterlină, ultima valoare 1,5840. Dolarul canadian nu a suferit modificări față de dolarul american. Conform întoarcerilor Fibonacci, perechea ar putea retesta nivelul de suport de 0,9940. Manufacturing Sales este estimat la 0,3%. Dolar canadian, ultima valoare 1,0035. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.